Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Ați văzut cum Kremlinul critică deciziile unor democrații, a criticat și decizia României, a Curții Constituționale, de anulare a alegerilor, a criticat și decizia justiției franceze de condamnare a Marinei Le Pen. După părerea mea, declarațiile Kremlinului vis-a-vis de politica europeană, vis-a-vis de democrațiile din țările occidentale, sunt ipocrizie maximă cu nuanțe cinico-sarcastice. Și mai am ceva să vă spun. Văzând candidații la prezidențiale, candidați precum Nicușor Dan sau Daniel Funeriu, ăștia au un singur defect, un defect mare. Ei nu vorbesc pe limba proștilor. Și acum discutăm despre principalul subiect care s-a întâmplat ieri noapte. Pe la 11 a apărut Moș Trompă cu niște tabele mari, cu niște țări și niște tarife introduse acelor țări. A început un război comercial, dragii mei, de care vă vorbeam în mai multe dăți, și a început acest război comercial împotriva Occidentului, în primul rând, și a lumii libere. Un război pe care Donald Trump l-a declanșat fără să se gândească la consecințe, la repercursiunile pe care și Statele Unite ale Americii și americanii le vor suferi. Și le vor suferi, veți vedea, mai mult decât restul lumii, pentru că restul lumii se aliază deja și începe un fel de jihad din ăsta, ca să-i spun așa, împotriva economiei americane. Cel mai nasol lucru care l-a făcut Statele Unite este totuși că Donald Krasnov Trump nu a introdus pentru două țări, a uitat în ghilimele să introducă pentru două țări, pentru Rusia și pentru Belarus, aceste tarife. Da, le-a introdus inclusiv pentru Ucraina, așa cum veți vedea. Inclusiv pentru Ucraina a introdus 10%, pentru Uniunea Europeană 20%, pentru China 32%, dar pentru Rusia și pentru Belarus nu. Asta înseamnă clar că acest om vrea să distrugă Occidentul și este un om care face interesele Rusiei. Veți vedea și ce argumente puerile a dat acest Moș Trompă, pentru care nu a introdus, de fapt nu el a dat aceste explicații, ci Casa Albă ulterior a dat explicații de ce n-au introdus Statele Unite ale Americii și pentru Rusia și Belarus aceste tarife. Și acum o fac de obicei, discutăm cu materialul clientului, pe marginea lui. Așa cum vă spuneam, Donald Trump impune tarife reciproce împotriva tuturor țărilor lumii și în special a țărilor lumii libere. Președintele Trump a anunțat introducerea unor tarife reciproce ca răspuns la acțiunile altor țări în întreaga lume. Trump va impune un tarif de 10% la importurile din toate țările lumii, mai puțin Rusia și Belarus, atenție, ăștia deja sunt sancționați, spun ei. În plus, în timpul discursului lui Trump, acesta a arătat un tabel cu tarife individuale care vor fi impuse țărilor sau asociațiilor individuale. Aceste sarcini se vor adăuga celor de bază. În special, acestea vor fi instalate pe mărfuri din China, Uniunea Europeană, Japonia și alte țări ale lumii. Cu toate acestea, Mexic și Canada vor fi scutite de taxe. Nu știm de ce, vom vedea. Deci și Mexic și Canada sunt scutite de taxe. Interesant. Dar pe listă a fost inclusă și Ucraina. Va fi impusă o taxă de 10% asupra exporturilor sale cu mărfuri către Statele Unite. Așa cum spune și acest ziar, cu toate acestea, Federația Rusă nu se află pe lista generală. Noile taxe vor intra în vigoare din 9 aprilie, iar taxa minimă de bază va intra în vigoare la 5 aprilie. Și aici vedem lista cu toate țările, inclusiv niște insule nelocuite, așa cum vom vedea într-o știre
pe care urmează să vă prezint. Iată, acestea sunt toate țările cărora li s-a impus taxe de către papagalul portocaliu Moș Trompă, da? Așa cum se pot vedea în imagine. Și trecem la următoarea știre. Despre ce vă spuneam? Deci un pic. Dacă n-ar fi tragic, ar fi chiar haios. Dar e un fel de tragic, o comedie din asta, parcă venită dintr-o societate distopică. Statele Unite ale Americii devine o societate distopică în momentul de față. Noile tarife ale lui Trump au afectat chiar și mici teritorii insulare, dar nu au afectat Rusia. Omul lui Putin, nu? Vă spuneam că Donald Krasnov Trump este omul lui Putin și Alnur Musaev se pare, fostul șef al KGB-ului din Kazakhstan, se pare că avea dreptate în ceea ce îl privește pe Trump. Acesta este clar un agent FSB, un agent de influență al Rusiei prin tot ceea ce a făcut de la începutul mandatului său. Acum își plătește polițele față de Putin și pentru primul mandat în care a fost ajutat să iasă președinte prin propaganda pe care a dezvoltat-o Kremlinul împotriva, pe vremea aia, soției lui Clinton, dacă vă aduceți aminte. Tarifele impuse de președintele Trump au ocolit Rusia deoarece sancțiunile SUA împiedică orice comerț semnificativ, deși America continuă să facă comerț cu Rusia mai mult decât cu țări precum Mauritius și Brunei, care se află pe lista de sancțiuni. Secretarul de presă al Casei Albe, Caroline Leavitt, a declarat pentru Axios că Rusia nu a fost inclusă pe listele vamale deoarece sancțiunile SUA împiedică deja orice comerț semnificativ. Cu toate acestea, SUA fac mai mult comerț cu Rusia decât cu țări precum Mauritius și Brunei, care se află pe lista de tarife ale lui Trump. Chiar și teritoriile insulare îndepărtate precum Tokelau, cu o populație de 1500 de locuitori din Pacificul de Sud, și Svalbard, cu populație de 2500 de locuitori din Arctica, teritoriile Noii Zeelande și respectiv Norvegia sunt de asemenea pe lista de tarife. Leavitt a remarcat că Cuba, Belarus și Coreea de Nord nu au fost incluse deoarece tarifele și sancțiunile existente asupra acestora sunt prea mari. Lista țărilor cărora Trump le-a impus taxe vamale include insula Heard și insula McDonald, nume predestinat pentru Trump. Potrivit Wikipedia, acestea sunt nelocuite, dar găzduiesc populații mari de pinguini. Deci Donald Krasnov Trump a impus sancțiuni și pentru pinguini. Ce imbecil! Potrivit Camerei de Comerț din SUA, volumul total al comerțului cu mărfuri între SUA și Rusia în 2024 a fost de aproximativ 3,5 miliarde de dolari. Exporturile de mărfuri din SUA către Rusia în 2024 s-au ridicat la 526,1 milioane de dolari, în scădere cu 12,3%. Importurile de bunuri din Rusia către Statele Unite ale Americii în 2024 au atins 3 miliarde de dolari, ceea ce este cu 34,2%, 1,6 miliarde de dolari, mai puțin decât în 2023. Deficitul comercial dintre SUA și Rusia în mărfuri a fost de 2,5 miliarde de dolari în 2024, în scădere cu 37,5%. În favoarea Rusiei, bineînțeles, a fost acest deficit comercial. Deci, oameni buni, despre ce vorbim aici? Despre Donald Krasnov Trump. Și iată o nouă știre foarte interesantă. Bloomberg spune: Statele Unite ale Americii avertizează alte țări să nu răspundă la noile tarife ale lui Trump. Cum, bă? Cum? Să nu răspundă? Păi să răspundă, să ardă pe americani acolo unde îi doare mai tare, după părerea mea. Au și nesimțirea asta, îngânfare, uite ce îngânfat, ăsta parcă e Scott Bessent, da, ăsta e ăla care ne-a cerut nouă să eliberăm pe frații Tate. I-a spus, i-a șoptit la Hurezeanu, la ureche, parcă pe la München, zice, hai, eliberează-i pe frații Tate. Nu știu dacă știți povestea. Și frații Tate au fost eliberați, pentru că noi suntem niște paceaure în momentul de față ale Americii, din păcate o spun. Ni s-au refuzat și vizele
Și moș Trompă, râde de noi și pune tot felul de pulifrici din ăsta, cum e și Scott Bessent ăsta, secretarul trezoreriei, a avertizat partenerii comerciale americani să nu se răzbune la noile tarife impuse de președintele Trump. Ba, să se răzbune, adică cum, îmi dai un pumn și te aștept să nu-ți dau 2 înapoi, ba, îți dau și 3 dacă trebuie. Îți dau și 4, mă aliez și cu ceilalți dușmani ai tăi, cu China, ca să ți-o trag. Americo. Ți-o dau? Așa ar trebui să gândească Uniunea Europeană în momentul de față și cred că veți vedea astăzi, mâine, niște ieșiri la rampă ale oficialilor Uniunii Europene, așa cum ar trebui să o facă. Deci secretarul ăsta spune, nu aș încerca să mă răzbun pe Trump pentru noile tarife. Bessent a făcut anunțul la scurt timp după ce Trump a anunțat un tarif de bază universal de 10% pentru numeroși parteneri comerciali, precum și taxe suplimentare semnificativ mai mari pentru unele țări, în special 34% pentru China și 20% pentru Uniunea Europeană. Bă, n-am putea noi un pic să ne aliem cu China asta și să le o tragem Americii așa big time? Ha? Zic și eu, întreb, pe partea economică mă refer. Să le punem așa la punct, să vină ei peste câteva luni așa cocoșiți economic și să zică nu, hai să anulăm, a fost o prostie, nu ne-am dat seama. Eu zic că am putea.